Dumnezeu să primească închinarea noastră și să ne binecuvinteze. Oameni dragi, este frumos să stăm în prezența Domnului și să ascultăm mărturiile oamenilor care au trecut prin istoria aceasta. Trebuie să recunoaștem că noi nu simțim ce simt dumnealor, după cum dumneavoastră nu ați simțit mare lucru dacă eu v-aș spune amintiri cu familia mea. Pentru mine ar fi extrem de emoționant, pentru că sunt legat de familia mea cu o legătură de sânge, dar dumneavoastră sigur că nu ați simțit ce simt eu. Însă trebuie să onorăm sărbătoarea aceasta, pentru că astăzi este timpul ei. Trebuie să privim cu respect și cu recunoștință la acești bărbați de care s-a folosit Dumnezeu, de acești bărbați și de familiile dumnealor. Întotdeauna Dumnezeu se folosește de oameni, nu facem din ei eroi, dar îi privim cu respect pentru dedicare, pentru efort și pentru tot ce au făcut, Dumnezeu să-i răsplătească. Acum urmează să citim un pasaj din Scriptură și vă chem să deschideți Biblia în Faptele Apostolilor, capitolul 9, unde vom citi despre Pavel. Începem cu versetul 17. Fapte 9 cu 17. Anania a plecat și după ce a intrat în casă a pus mâinile peste Saul și a zis: Frate Saule, Domnul Iisus care ți s-a arătat pe drumul pe care veneam a trimis să capăți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui un fel de solzi și el și-a căpătat iarăși vederea. Apoi s-a sculat și a fost botezat. După ce a mâncat, a prins iarăși putere. Saul a rămas câteva zile cu ucenicii care erau în Damasc. Și îndată a început să propovăduiască în sinagogi că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Toți cei ce l-ascultau rămâneau uimiți și ziceau: Nu este El acela care făcea prăpăd în Ierusalim printre cei ce chemau numele acesta? Și n-a venit El aici ca să-i ducă legați înaintea preoților celor mai de seamă? Totuși Saul se întărea din ce în ce mai mult și făcea de rușine pe iudeii care locuiau în Damasc, dovedind că Iisus este Hristosul. Amin. Mulțumesc frumos! Dragii mei, reocupați-vă locurile. Avem parte de o zi frumoasă, foarte încărcată și sigur că atunci când este foarte încărcată devine obositoare pentru că ne suge, ne aspiră energia, dar rămânem cu amintirile unor astfel de zile pentru că noi întotdeauna ținem minte un eveniment suprapus cu o emoție, iar astăzi este multă emoție aici. Bărbații nu plâng în public, de obicei nu plâng în public, dar să nu credeți că ei nu plâng, plâng, dar se ascund. Bărbații sunt niște ființe orgolioase. Mai spun și acum că ei trăiesc pentru performanță, pentru ei performanța este primul scop din viață. De aceea ei fac lucruri mari și puține, în sensul că lucrează mult la un lucru mare, lucru care îl reprezintă, este opera lui de artă. În timp ce soțiile fac lucruri mărunte și foarte multe, pentru că așa l-a creat Dumnezeu pe om. Astăzi de dimineață am încercat să vorbesc despre zona de credință, pocăință, naștere din nou și în felul acesta intrarea în Împărăția lui Dumnezeu, în familia Bisericii lui Dumnezeu. Acum vom face pașii următori, pentru că dimineața, dacă vă mai aduceți aminte, spuneam că am vorbit despre harul și binecuvântarea salvării, adică mântuirea noastră. În seara aceasta o să vorbim despre harul și binecuvântarea sfințirii, adică modelarea, maturitatea noastră. Cea mai mare problemă pe care o au oamenii din lume este păcatul. Iar Dumnezeu are o soluție la aceasta și este pocăința. Când oamenii din lume conștienți de păcat, rușinați de sentimentul vinovăției păcatului, se pocăiesc și cred, Dumnezeu îi iartă, pentru că pocăința rezolvă problema vinovăției păcatului. Și omul din lume, prin credință și pocăință,
în numele lui Iisus Hristos, intră în biserică. Acum în biserică fiind, el este deja copilul lui Dumnezeu, el nu trebuie să mai devină copilul lui Dumnezeu, el nu trebuie să se mai nască încă o dată și încă o dată se naște o singură dată, acum el trebuie să crească după cum orice copil care iese din pântecele mamei lui și se naște, primește un certificat de naștere, unde este consemnat numele, data de naștere și numele părinților, după aceea el urmează să crească. El nu crește într-o zi. Să nu mai credem că programele noastre cresc mare lucru, nu, copiii nu cresc într-o zi pentru că îi punem cu fața la televizor sau îi aducem un profesor. Copilul crește în fiecare zi. Viața este liniară, nu așa ca și un cangur, de aceea trebuie să ne proiectăm viața spirituală asemenea vieții biologice, să creștem încet și tot timpul. Să creștem încet și tot timpul, fără pauză. Există obiceiul în foarte multe culturi, inclusiv în cultura românească, să avem un stil de biserică bazat pe programe. Și nu facem aproape nimic în afară de programe, facem ceva duminică, facem ceva joi și sărim din joi în duminică. Nu există o viață spirituală liniară, ci există programe. Nu-i rău, dar nu-i foarte bine. Pentru că dacă așa îmi face cu un copil, nu știu ce s-ar alege de el. Viața curge, viața e fluidă. Noi în fiecare zi mâncăm, nu joia și duminica doar. Am putea să mâncăm și joia și duminica dacă, eu știu, ne ținem de keto sau de alte metode de a mânca. Ceea ce vreau să spun începând predica din această seară este că dacă în lume cea mai mare problemă este păcatul și soluția lui Dumnezeu este pocăința, în biserică când ajungem, și aici este cea mai mare problemă, și cea mai mare problemă este imaturitatea, adică lipsa de creștere spirituală. Și soluția lui Dumnezeu este maturizarea, hrănirea, creșterea, edificarea. Toate înseamnă aproximativ același lucru, doar sunt sinonime. Și vom vorbi puțin mai târziu despre asta. Dacă oamenii din lume nu-și rezolvă problema păcatului, n-au nicio șansă. Dacă noi nu ne rezolvăm problema imaturității, noi confundăm maturitatea cu îmbătrânirea. Oameni scumpi și dragi, suntem la vârsta la care nu mai putem gândi ca niște copii. Maturizarea nu înseamnă îmbătrânire. Ca să îmbătrânești nu trebuie să faci nimic, trebuie doar să aștepți. Ca să te maturizezi, trebuie să te implici, trebuie să te educi, trebuie să te disciplinezi, trebuie să-ți faci partea, trebuie să te hrănești. În noi există doi oameni. Unul este invizibil și unul vizibil. Cel invizibil este omul cel nou în Hristos, omul duhovnicesc. Cel vizibil e carnea, asta este fire pământească. Dușmanul lui Dumnezeu este firea noastră pământească. Ea nu se pocăiește niciodată, că nu se poate pocăi. Aici sunt instinctele primare. Când Dumnezeu relaționează cu omul, relaționează în Duhul omului. D mare, Duhul Sfânt, cu D mic, Duhul omului, adică conștiința, intuiția, anticipația. Însă când diavolul relaționează cu omul, relaționează cu carnea. Omul este o trinitate, după cum Dumnezeu este o trinitate. Și imaginați-vă un punct, ăla e Duhul omului cu D mic, imaginați-vă un cerc și apoi încă un cerc concentric, adică mai mare decât primul. Cercul cel mai larg e trupul, cercul din interior este sufletul, adică sentimente, rațiune și voință, și punctul acela de la mijloc este Duhul. Dumnezeu intră într-un om prin Duhul lui. Orice descoperire dumnezeiască, vedenie, prorocie, cunoștință, ce vreți dumneavoastră, manifestarea mistică a unui dar duhovnicesc, vine prin Duhul omului, adică conștiință. Fără conștiință nu funcționează nici predica, nici prorocia, nici nimic. Și Dumnezeu intră în om prin Duhul omului și vrea să ajungă în suflet, pentru că numai sentimentele, rațiunea și voința reflectă pocăința. Un om e pocăit dacă are sentimentele, zona lui afectivă pocăite. Un om e pocăit dacă are rațiune, adică mintea, judecata pocăite. Și dacă are voința pocăite.
Dar diavolul intră prin trup și vrea să ajungă și el în suflet, pentru ca să pângărească sentimentele, rațiunea și voința. Că dacă un om e păcătos, va fi păcătos în zona lui afectivă, în zona sentimentelor și e murdar, e pervertit, e plin de patimi. Și mintea e plină de gânduri murdare. Dacă cineva se uită la o femeie să o poftească, e un curvar, deși este încheiat la toți nasturii. Și poate că e pe trotuarul celălalt, dar e un curvar moral. Dacă cineva îi spune fratelui său, nebunule, l-a și omorât. Acestea sunt amendamentele pe care Hristos le face în Noul Testament, la Vechiul Testament, amendament fiind îmbunătățirea unei legi într-un nou context. Așa că carnea aceasta nu s-a pocăit niciodată și nu se va pocăi niciodată. Ea se va lupta cu omul cel nou din noi, adică o parte din mine se luptă cu cealaltă parte din mine. În noi e o luptă. După carnea asta simțim să ne ridicăm, să plecăm acasă, că suntem cam obosiți și ne-ar face bine să ne întindem un pic pe pat și să ne trezim mai târziu sau mâine. Omul duhovnicesc însă ar vrea să asculte o predică. Firea pământească, să știți că nu are niciun chef să asculte o predică. Dacă o să ascultați, o să plecați acasă sau o să rămâneți aici și o să vă încuiați. Asta înseamnă surzenie psihică. Ești aici, dar nu ești aici. Că te-ai băgat înăuntru și nu știi nimic ce se întâmplă în afară. Dar în sfârșit, haideți să revenim la pasaj. Dimineața am încercat să vorbesc despre Zacheu ca și exemplu al unui om care se pocăiește. Adică e salvat, se mântuiește și primește binecuvântarea. Dar în seara aceasta vom vorbi despre Pavel, că despre Zacheu nu spune ce s-a întâmplat după ce l-a primit pe Hristos. Nu spune că s-a botezat, că s-a maturizat și cum s-a mai comportat, nu. Dar despre Pavel se spune și că s-a convertit, dar și că a fost implicat stând cu Domnul în Arabia ceva timp, pentru ca să fie la nivelul ucenicilor care au stat cu Domnul. Pavel n-a stat cu Domnul, Pavel l-a urât pe Domnul în timpul celor 12 apostoli. Și în seara aceasta o să vorbim despre harul, adică despre har, harul și binecuvântarea, adică despre har, despre binecuvântare, harul și binecuvântarea sfințirii, har, binecuvântare, sfințire, și despre harul și binecuvântarea sfințirii, adică modelarea sau transformarea noastră. Accentul va cădea pe modelare, transformare, pentru că despre har și despre binecuvântare și salvare am mai vorbit și de dimineață. În seara asta mai spun doar 2-3 vorbe despre fiecare. Atunci când vorbim despre harul lui Dumnezeu îl observăm în viața lui Pavel. Pavel a fost cel mai proeminent ucenic al Domnului, nu dintre cei 12, dar și el a fost un ucenic, și a fost cel mai prolific scriitor. Cele mai multe epistole din Noul Testament au fost scrise de Pavel. A fost omul cel mai educat dintre toți copiii lui Dumnezeu din vremea aceea. Drept dovadă este faptul că el a vorbit cu guvernatorii, cu regii, cu primarii, cu reprezentanții autorității din vremea aceea. Nu Petru era un pescar. Tot ce întâlnim în Faptele Apostolilor despre Petru, el vorbește despre experiențele în calitate de ucenic cu Domnul Isus. Petru a fost un om simplu și simplă i-a fost slujirea. Pavel a fost un profesor și la nivelul profesoratului a fost și slujirea. Lăsați-mă să vă dau un exemplu. Când un om e bâlbâit și are darul de prorocie, dacă vreți să mă credeți că va proroci bâlbâit. Ceea ce am vrut să spun este că un om nu poate sluji decât la nivelul lui. Predica nu-i prorocie. Prorocia nu este alcătuită în zona conștientă a omului. Aia vine, trece prin mintea omului, el nu poate adăuga, nu poate scoate, decât numai dacă vrea neapărat să o facă și atunci asigur că aia nu mai e de la Domnul, e de la el, dar el este un fel de difuzor prin care trece voia lui Dumnezeu. Nu e alcătuită în mintea lui. Acum, asigur că unii fac așa, că așa spune Biblia, că în vremea din urmă unii vor face așa. Dar predicatorul nu spune așa vorbește Domnul, nu de la Domnul într-un mod direct vine predica. Să nu vă mai așteptați să se întâmple asta, că nu vă așteptați corect, nu-i biblic.
Predica este o interpretare a omului, a predicatorului, în baza chemării pe care o are, sub călăuzirea pe care i-o dă Duhul Sfânt, și el alcătuiește un mesaj după călăuzirea lui Dumnezeu și după experiența pe care o are cu adunarea și vine și aduce un mesaj de obicei de învățătură, că oamenilor din lume trebuie să le spui să evangelizezi, oamenilor evangelizați și membrii ai bisericii, nu-i mai evangelizezi, trebuie să le dai învățătură. Adică s-a terminat cu grădinița și a început școala. Haideți să revenim la har. Harul pe care l-a întâlnit Pavel pe drumul Damascului n-a fost un har liber acceptat, liber consimțit. Pavel nu a vrut să se pocăiască. Pavel a participat la moartea primului martir, adică Ștefan, și a fost un mare urâtor de Dumnezeu. Când mișcarea creștină s-a înfiripat, adică a început să apară în Siria, Sinedriu, care era format din marele preot și toți farisei și saducheii, care erau aleși între cei 50 care formau guvernul religios din vremea aceea, au găsit de bine că unul singur e capabil să ducă și să extermine, intimidând formarea bisericii în Damas, capitala Siriei. Și l-a trimis pe Pavel. Era agresiv, era superdotat, era curajos, făcea față oricărei situații, era un om foarte capabil, un superdotat, numai că pe drum spre Damasc, pentru că nu s-a lăsat convins, cum spuneam de dimineață, Dumnezeu l-a constrâns. Dintr-o dată a rămas fără vedere și cât era el de senator, a căzut jos, la pământ. Nimeni n-a văzut ce vedea el, a avut o experiență care l-a frânt. Să știți că Dumnezeu împinge câtă rezistență ai dumneata. Dacă împinge un copil, împinge puțin. Vă mai aduceți aminte când Ilie era în peșteră? Ne spune Scriptura că Dumnezeu s-a dus la el într-un susur blând și liniștit. Ăsta era într-o stare de depresie, pe cine să mai îmbrâncești? Că trebuia să-l ții să nu cadă. Dar când s-a dus la Moise, care îl bătuse, îi arătase două procedee, îi aplicase două procedee la egiptean și l-a făcut praf, l-a băgat în țărâna pământului, la ăsta nu se mai ducea Dumnezeu cu susur blând și subțire, că nici nu a apucat să-l ciufulească cu un susur blând și subțire. Dumnezeu vine la fiecare om după nivelul de împietrire pe care îl are. Și dacă e un om ce se lasă convins, Dumnezeu nu-l constrânge, dar dacă e unul ca Pavel care nu se lasă convins, atunci îl constrânge și nivelul de constrângere trebuie să fie un pic mai mare decât împotrivirea rezistenței pe care o are. Așa că ăsta a avut o experiență ca și Iona, aproape să moară. Și la un moment dat capitulul spune: ce vrei să fac? Cu alte cuvinte, ce ai cu mine? Cum scap din treaba asta? Arată-mi ce vrei să fac. Și Dumnezeu îi spune: nu-ți arăt. Observați că întotdeauna tot ce înseamnă divin, Dumnezeu și îngeri, nu oferă explicații. Când a venit îngerul la Filip, i-a spus: du-te tu și predică. Filip ar fi trebuit să-i spună: nimeni nu știe să predice mai bine ca tine, îngerule, du-te și predică. La ministrul de finanțe al Etiopiei și a spus: nu te duci tu te duci. Noi trebuie să predicăm, nu îngerii. Dumnezeu l-a trimis la Anania și Anania n-a mai putut de frică, că știa că stai bag în pușcărie pe creștini. Și a spus: Doamne, te rog, nu mă trimite. Și Dumnezeu a spus: du-te că nu mai e ăla pe care îl știi tu. Ăsta s-a metamorfozat, s-a schimbat. În el a avut loc o transformare. Cum, Doamne, l-ai convins? Nu, l-am constrâns. Harul i-a schimbat identitatea. Uitați ce spune el în 1 Corinteni 15:10. Prin harul lui Dumnezeu sunt ce sunt. Atenție! Harul lui față de mine n-a fost zadarnic, ba am lucrat mai mult decât toți, nu eu am fost, harul a fost. Omul care lucra împotriva lui Dumnezeu, acum lucrează pentru Dumnezeu, adică se ducea încolo și dintr-o dată îl vezi că se duce în direcția opusă. Cine l-a întors? Nimeni n-a reușit să-l convertească pe Saul. Dumnezeu l-a frânt până când a spus: oprește-te că mori. E ca atunci când cineva primește o nouă cetățenie. Când eu am primit cetățenia americană, am intrat într-o clădire
Am stat acolo puțin și am făcut câteva lucruri și am ieșit. În aceleași haine, nu mi s-a întâmplat nimic, eu eram, nu mi s-a luat, nu mi s-a dat nimic. Am intrat român și am ieșit american. Statutul mi s-a schimbat, nu eu. Tot eu am fost, la fel ca înainte. Așa, cu puțin păr, mărunțel, cum vă vedeți. Dar statutul mi s-a schimbat și am avut în mână un carnet, care l-am și astăzi, numit pașaport, care face dovada că am alt statut. Ei, când te convertești, ți se schimbă în primul rând statutul, dar se schimbă și structura de gândire, de simțire, de decizie, de discernământ. Ești alt om. Urăști ce-ți plăcea și îți place ce urai. Harul l-a convins pe Pavel, l-a schimbat pe Pavel, i-a schimbat și identitatea și el a primit o altă cetățenie. A intrat pe drumul spre Damasc împotrivitorul lui Dumnezeu și a ieșit de pe drumul spre Damasc un copil al lui Dumnezeu. Dacă vorbim de binecuvântare, ca cel de-al doilea cuvânt din titlul predicii, vorbim despre împlinirea în prezența lui Dumnezeu. Când spun asta, mă refer la faptul că binecuvântare nu înseamnă prosperitate, nu înseamnă deloc prosperitate. Dacă vă uitați la Pavel, n-a fost prosper absolut deloc. Biblia spune că l-au tot hrănit alții. Când s-a dus în Corint, biserica din Corint n-a vrut să-și plătească păstorul, că le trebuia bani pentru ei. Dar pe Pavel l-a sponsorizat biserica din Macedonia. Adică eu mă duc și muncesc la ăsta, îi muncesc în grădină și vecinul mă plătește să mă duc să-i muncesc la ăsta în grădină. Imaginați-vă ce onoare pe vecinul, biserica din Macedonia, și ce vai de vai ăsta cu grădina. Nu e în stare nici să-și plătească omul care îi muncește acolo. Pavel a fost sponsorizat, susținut, plătit de biserica din Macedonia și a lucrat în biserica din Corint. Și ăștia erau plini de daruri. Să nu confundați discernământul cu darurile. Că darul este manifestarea unei scântei de revelație, iar discernământul e judecata sănătoasă a unui om înțelept. Sigur că există și riscul să mă înțelegeți greșit, sper să nu faceți lucrul ăsta. Atunci când vorbim despre asta, vorbim despre faptul că binecuvântarea nu exclude încercările. Să nu credeți că dacă sunteți copiii lui Dumnezeu, nu există riscul să vă îmbolnăviți de cancer, nu există riscul să muriți de tineri, nu există riscul să vă pierdeți partenerul înainte de vârsta de 80 de ani, nu există riscul să nu credeți asta. Scopul lui Dumnezeu nu este neapărat să fim fericiți. Puteți să suferiți afirmația mea, scopul lui Dumnezeu nu este neapărat să fim fericiți. Scopul lui Dumnezeu este să fim mântuiți. Scopul lui Dumnezeu este să fim sfinți. Ăsta este scopul lui Dumnezeu, pentru că sfințenia ne duce în fericirea eternă, deși cuvântul fericit nu este corect. Bucuria eternă. Pentru că omul nu poate fi fericit tot timpul, decât numai când îi merge bine, dar poate fi bucuros tot timpul, că bucuria nu e dată de realizări și succes, e dată de Duhul Sfânt care o produce ca o mașină de tocat care învârtind-o iese crânatul de acolo, adică poate face altceva, carne tocată. Binecuvântarea se răsfrânge și asupra altora prin cel binecuvântat. Aduceți-vă aminte de ce s-a întâmplat cu Lidia în Fapte 16, unde Biblia spune că ea, după ce l-a ascultat pe Pavel care se convertise, se botezase și fusese umplut cu Duhul Sfânt, el a mers acolo, a evangelizat-o pe Lidia și pe femeile care lucrau pe malul apei spălându-și hainele și ea s-a convertit, s-a botezat și casa ei după ce s-a convertit și apoi s-a rugat și a zis: dacă mă socotiți credincioasă, vă rog frumos să intrați în casa mea. Sigur că ăsta este un dar pe care l-au femeile. Femeile sunt mame. Și dacă nu vă supărați pe mine că o să spun adevărul, dragi bărbați, nu, invers, stimate surori, le spun adevărul la frați. Orice soție e pentru copilul ei, orice mamă pentru copilul ei este puțin mamă și pentru soțul ei. Știți asta? Bărbații se simt foarte ofensați și ce spune, zici, mama mea? Dar ai nevoie să-ți aducă aminte, ea e ajutorul potrivit. Ea e un ajutor potrivit, adică un ajutor care se pliază, se așează pe contextul în care te afli tu.
Eu nu-s bun la să-mi aduc aminte. Dacă am mai multe lucruri la mine, eu sunt genul de om care mă focalizez, bărbații în general sunt așa. V-ați uitat vreodată pe gaura cheii? Așa văd bărbații. Cum văd femeile? Femeile văd ca un reflector. Pe trecerea de pietoni spun statisticile că de 2 ori mai mult sunt loviți bărbați de mașini, că prin gaura cheii nu vezi mașina când vine de aici. Bărbatul se focalizează. Așa sunt eu. Atât de tare mă gândesc la un singur lucru pe care îl fac, încât pe toate celelalte le neglijez. Și îmi las telefonul acolo pentru că eu mă gândesc că mă duc la predică și îmi las în urmă toate lucrurile că mă gândesc la predică. Dar nu vreau eu să fiu așa, așa sunt de felul meu. Și de vreo 30 de ani mă lupt cu ce nu se poate schimba, să încerc să influențez măcar un pic și să mai scap de concentrarea asta pe un singur lucru. Am ajuns la sfințenie și o să spunem lucruri mai multe despre sfințenie și despre maturizare, pentru că, de fapt, înspre sfințenie și maturizare ne îndreptăm noi după ce ne convertim, ne botezăm, născuți fiind din nou din apă și din Duh. Apă înseamnă cuvântul lui Dumnezeu și Duh înseamnă, evident, Duhul lui Dumnezeu. Și după aceea noi suntem implicați într-un proces de maturizare. Vreau să vă întreb, dumneavoastră, ce știți, cum știți? Nașterea din nou e un eveniment sau e un proces? Nu se aude, n-aveți microfon. Proces? Dacă când soția noastră naște un copil la spital, îl naște la nivel de proces, se apucă acum și termină la bătrânețe? Nașterea este un eveniment, maturizarea este un proces. Un copil se naște într-o clipă și crește o viață. Imaginea nașterea din nou este luată din naștere. Ce înseamnă naștere? Ieși dintr-un mediu și intri în altul. Asta înseamnă naștere. Ce înseamnă naștere din nou? Ieși dintr-un mediu, dintr-un statut de sub autoritatea diavolului și intri într-un alt mediu duhovnicesc sub autoritatea lui Iisus Hristos. Să nu mai credeți că nașterea din nou este un proces. Nu, nu e un proces, este un eveniment. Creșterea este un proces, pentru că crești în fiecare zi. Când te naști doar într-o zi. Altfel, pe certificatul de naștere scrie că ne-am născut între 62 și 2025. Și ne-am sărbat ziua de naștere în fiecare zi. Măcar lucrul ăsta ar fi bun. Revenind, Biblia ne spune în 1 Tesaloniceni, capitolul 4, că voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. Voia lui Dumnezeu este sfințirea voastră. De aceea, atenție, Pavel spune să vă feriți de, și aici începe cu imoralitatea, să vă feriți de imoralitate. Sfințirea noastră este obiectivul nostru. Este porunca lui Dumnezeu, este spre ce mergem. E ușor să crezi, ai crezut și ai intrat în împărăția lui Dumnezeu. E ușor să te botezi, ai intrat în apă și ieși din apă. E ușor să te faci membru unei biserici, stai la stăruință și la un moment dat te-ai botezat cu Duhul Sfânt și la urmă poate nu mai vii niciodată la stăruință, dar cu sfințenia nu mai merge. Sfințirea este un proces care se termină în clipa în care pui mâinile pe piept. Și Dumnezeu ne spune că voia lui Dumnezeu este sfințirea noastră. Oricât ai fi de sfânt, niciodată nu ești suficient de sfânt. Sfințirea e ceva ce nu se epuizează. De aceea, întreaga noastră viață ne implicăm în treaba asta. Sfințirea, când vorbim despre sfințire, ea are 2 dimensiuni, 2 fețe. Este o sfințire inițială, instantanee, în momentul convertirii. E o sfințire pe care o primim prin Hristos. Și în momentul în care ne-am pocăit, toate păcatele din trecut, inclusiv păcatul adamic și toate până în clipa aceea, devin nule. Dumnezeu lovește cu ciocanul în masă și în numele lui Hristos și a justificării sângelui Său, noi devenim iertați în mod deplin. Noi suntem socotiți sfinți. Pentru că în momentul în care ți se ia păcatele, ești sfânt, adică ești fără păcat, că asta înseamnă sfințenie.
Și există o sfințenie inițială, instantanee, care ni se dă când ne pocăim. Prin Hristos s-a curățat orice păcat. Acum ești fără păcat. Dacă mori acum, mergi în cer. Cel mai bun moment să mori e după ce te-ai pocăit. Biblia vorbește despre unul care a murit la timpul potrivit, după ce s-a pocăit. I-a spus Domnul Iisus: astăzi vei fi cu mine în rai. Și exact așa s-a întâmplat. Dacă se trezea ăsta mâine dimineață, toate obiceiurile păcătoase pe care le avea, să nu credeți că s-ar fi pocăit chiar de toate mâine dimineață. Poate iar s-ar arunca în pădure să mai aștepte pe unul să-l taie la gât și să ia gologanii. Că un om care trăiește o viață întreagă în păcat, el se predă seara, dar a doua zi când se trezește are o grămadă de automatisme păcătoase. Și vine țigarea, vine sticla, vin fetele, vin toate pe care le face de obicei. Există o sfințire instantanee care ni se atribuie. De aceea noi suntem socotiți nesfințiți. Nu suntem sfinți. Suntem socotiți sfinți prin El, că El a venit și a măturat păcatul. Dar adevărata sfințenie este sfințenia ca proces pe care o trăiesc eu în fiecare zi, după sfințirea trecutului meu pe care Hristos a făcut-o. Și acum eu trebuie să nu mai fumez, eu trebuie să nu mai consum alcool, eu trebuie să nu mai fac glume pst, ce faci frumoasă, eu trebuie, dar păcatele nu-s doar de comitere, cum spuneam mai devreme. Să nu ucizi, dar eu ucid, să nu curvești, dar să nu minți, dar... Nu, păcatele sunt și de omitere. Trebuia să pleci că-i verde și stai proptit în mijlocul intersecției și ai încurcat pe toată lumea. Să omiți înseamnă să neglijezi, să uiți, să fii indiferent, nepăsător și să nu faci nimic. Cele 5 fecioare care au rămas afară au omis. Ăla care a îngropat talentul în pământ a omis. Ăla care a intrat îmbrăcat cu altă haină de nuntă decât garderoba pe care o aveau toți ceilalți a omis. Și toți au fost aruncați drept afară. Să știți că pentru păcatul de comitere te duci afară, dar și pentru păcatul de omitere te duci afară. Dacă cineva e numit blestemat, greu de crezut că poate să intre în împărăția lui Dumnezeu. Dar e numit blestemat pentru că nu hrănești pe cel care e flămând, nu dai apă la cel însetat, nu îmbraci pe cel fără haine și nu vizitezi la pușcărie și la închisoare. O întrebare banală. Aveți agenda la dumneavoastră să spuneți când ați făcut ultima vizită la spital? Nu să credeți că Biblia e o carte de divertisment? Când Hristos spune blestemaților, duceți-vă în focul cel veșnic, pentru că, și printre altele este pentru că nu ai vizitat la spital un nenorocit care n-are pe nimeni și care ar trebui mângâiat. Dumneata, te aștept să fii mângâiat când ești în necaz și spui: Doamne, ai milă de mine. Dar și ăla pe patul de spital spune așa: Domnul nu o să trimită un înger, că ăla ar muri mai repede decât îl omoară boala. Dar dacă eu mă duc, nu se sperie, dimpotrivă, se bucură. Că el se identifică cu un om, dar nu se identifică cu un înger. De mine nu se sperie. Face parte din pocăința noastră să mergem la spital? Sfințirea are aceste două dimensiuni. Pe prima este atribuită în momentul pocăinței, în numele lui Iisus, în contul Domnului Iisus și totul este iertat până la zi. Toate s-a duse la zi. Dar după aceea trecem de pe pilot automat pe manual și băiatul, barosanul, trebuie să începe să-și disciplineze viața, să-și gestioneze instincte, pofte, tentații, patimi, obiceiuri și toate lucrurile, depinde ce prieteni are. Vă dau exemplu doar cu problema mea cu dulcele, ca să fac o comparație cu prietenii. Încerc să mă feresc de ciocolată pentru că îmi place foarte mult dulcele și uneori mă duc și iau o ciocolată și știu că trebuie să mănânc un nimuric de la o pătrățică de aia. Nici n-apuc să o faci în gură că s-a evaporat. Și zic: ok,
mă țin tare, dimineața m-am trezit, mă țin tare, mă duc, iau pachetul, pun aici pe masă la mine, rup o bucățică de aia și o bag în gură. Și mă bucur, papila tresare, se bucură, nevoie mare și fac ce fac, văd pachetul. Văd pachetul. Și am încercat am încercat de prea multe ori ca să nu învăț care e treaba. Am învățat care e treaba. Dacă pachetul ăla e acolo, pe mine mă încurcă. Că-l văd și îmi deschide mintea. Papila face, aoleu, te rog, mai dă-mi o bucățică. Și rab, dar eu cu mine sunt foarte tolerant. Noi suntem aspri cu alții, nu cu noi. Și am spus, eu nu mai aduc ciocolată pe masă. Dacă vreți să mă credeți, este cam de 99 dintr-o sută mai ușor să renunț la ciocolată atunci când nu o văd. Că dacă nu o văd, nu mi se deschide mintea la ciocolată, decât numai dacă, mă rog, sunt excepții. Ei, la fel se întâmplă cu prietenii. Prietenul care vine lângă dumneata este o ciocolată pentru pornografie, pentru alcool, pentru tupeu, pentru obrăznicie. Știi ce spune? Bă, da, prost ești, mă. Iertați-mi expresia, vă rog să mă iertați. Bă, da, prost ești, mă. Băi, nevasta asta ta, eu am văzut, mă, dar n-am vrut să zic. Bă, nevastă ta asta te ține sub papuc, mă. Păi tu nu poți să faci nimic, mă, decât să o suni. Bă, eu nu o sun, mă. Eu nu o sun. Eu-s bărbat în casă, eu nu o sun. Ei, mesajul ăsta, fără să vrei, îți deschide o perspectivă. Și când ajungi acasă și soția, mă, omule, nu ne-am înțeles noi că faci așa, dintr-o dată îți aduce aminte de ce a spus prietenul. Și spui, bă, dar stai că ăsta are dreptate, mă. Bă, ăsta are dreptate, mă, asta numai în capul meu stă. Toată lumea mă apreciază, ea când ajung acasă, niciodată nu-i destul. Și băiețelul ăla te-a pus pe o altă, ți-a schimbat macazul și te duci într-o altă direcție, prietene. Are importanță cine îți deschide mintea. Are importanță cine îți dă sugestii. Are importanță cu cine te întâlnești. Pentru că întotdeauna există o primă palmă, o primă înjurătură, un prim computer deschis pe un site pornografic, întotdeauna există o primă. Și primul ăla e cel mai greu de făcut. Dar dacă atunci când e mai greu de făcut îl faci, aproape în 99 de situații, cine face o dată o să facă de fiecare dată. Și nu o să se mai poată opri. Știți care este cea mai des întâlnită întrebare pe care tinerii o pun unui pastor astăzi? Cum să scap de pornografie și de masturbare? Este cea mai des întrebare pusă astăzi. Pentru că din curiozitate, păi vă dați seama, noi spunem la asta telefon. Ăsta nu e telefon, stimații mei. Ăsta este computer, care are și funcția de telefon. Dar funcția de telefon e așa, o scuză. Ăsta e computer. Ăsta e un computer în toată regula, e un mini-computer. Când un băiat de 12, 13, 14, 15, 16 ani își ia ăsta în dormitor, eu mă mir de taică-s și de maică-sa, cum mă mir de, nu mai știu ce să zic, oameni buni, nu vă lăsați copiii să ducă cu ăsta în dormitor, că noaptea doarme, nu vorbește la telefon, noaptea e pentru somn, de-aia s-a dus în dormitor. Când intri în bucătărie nu dormi și când te duci în dormitor nu ai conferință, teleconferință, te culci. De ce îți trebuie telefon când dormi? Nu-l lăsați pe micuțul să vă exploateze, pentru că o să intre pe un făgaș, o să se căsătorească și o să-l prindă soția că se uită la pornografie, că să știți că de diavolul ăsta nu scapi nici după ce te însori. Pentru că în interiorul nostru este un sistem al plăcerii pe care l-a creat Dumnezeu ca să fim fericiți și patimile pervertesc acest sistem al plăcerii și folosesc neurotransmițatorii, dopamina, serotonina și toate celelalte pentru ca să creeze plăcere pe o adicție, pe o patimă. Lucrurile astea sunt mai periculoase decât lucrurile aparente. Foarte periculoase sunt pentru că astea creează adicții și marea problemă e că nu mai poți scăpa de ele. Și pentru ca să-ți protejezi imaginea, că important nu e adevărul, important e imaginea. Asta e definiția ipocriziei. Nu te duci la pastor să-i spui, nu ceri ajutorul părinților și crezi că printr-o întâmplare fericită te vei vindeca. Și adevărul este că există un risc teribil să nu te vindeci. Dacă am ști noi câte adicții există în inima unor oameni care vin la biserică și poate vin foarte consecvent, noi nu vedem în inimile oamenilor, că oamenii nu sunt din sticlă, frați și surori. Noi fiecare ne știm viața.
ne mai și permitem să bârfim pe unii, să disprețuim pe alții, să-i privim cu superioritate, uitând câte lucruri sunt în viața noastră care ne-ar place să nu le știe nimeni. Dacă Dumnezeu ar pune toate greșelile mele, păcatele mele, slăbiciunile mele, alunecările mele, ezitările mele pe screen acum și m-ar întreba, îmi dai voie să fac asta? Ce credeți? I-aș spune da? De ce ne permitem să privim pe alții cu superioritate? Să ni se pară că suntem superiori unora. De ce? Pe ce ne bazăm? Asta este pură mândrie. Nu există argumente, doar mândrie. Și mândria ne face să ne vedem superiori. Dacă trăim până mâine seară, o să vorbim despre smerenie, pentru că smerenia este cea mai evidentă manifestare a sfințeniei. Dacă vreodată sfințenia se manifestă într-un fel, se manifestă prin smerenie, prin modestie, prin umilință. Hristos s-a prezentat ca fiind blând și smerit, nu cu aparențele, cu inima, că de acolo pleacă toate. Din inimă ies, spunea Domnul în Marcu 7. M-am întins, iertați-mă, o să mă întorc. Sfințenia nu înlocuiește nevoia de disciplină, pentru că sfințirea atribuită nu are nevoie de disciplină, că ne-o dă Domnul, în numele Lui se întâmplă. Dar sfințenia pe care o lucrez eu ca stil de viață, ca proces al vieții mele, aia are nevoie de disciplină. Pentru că eu trebuie să mă înfrânez. E adevărat, pot totul în Hristos, dar eu pot. Nu o să vină Duhul Sfânt să-mi ia țigarea din gură, sticla sau înjurătura, făcutul cu ochiul sau fusta până aici. Nu! Nu, să nu credeți asta, eu trebuie să fac asta. E adevărat că cu ajutorul lui Dumnezeu, dar eu hotărăsc asta. Acum sunteți mai mulți decât la biserică unde am fost eu și am vorbit despre asta, de aceea îngăduiți-mi să spun și aici, în două vorbe. O să mă apropii de încheiere. O să spun și aici ideea asta și dacă o știți, dumneavoastră o să mă suferiți că trec repede peste ea. În Iacov există un verset care ne ajută să ne definim responsabilitatea, aria responsabilității noastre. Că noi încercăm conștient și inconștient să scăpăm de responsabilitate. Responsabilitatea nu e un lucru ușor. Nu e deloc un lucru ușor. Și noi interpretăm ce a spus Iacov, care spune că dacă va vrea Domnul, și noi spunem dacă va vrea Domnul, vom face una și alta. Și ne întreabă pastorul sau nevasta sau un frate, vii diseară la rugăciune sau vrei să mergi în misiune? Și îi spui dacă va vrea Domnul, voi merge. Dumneata în mod concret, ce înțelegi când spui treaba asta? Când spui dacă va vrea Domnul, voi merge diseară la rugăciune, în mod concret, ce ai vrut să-mi spui? Spune-mi cu alte cuvinte ce ai vrut să spui. Cam ce înseamnă dacă va vrea Domnul? Ai vrut vreodată să te duci la adunare și Domnul ți-a spus, fii cu minte? Sau ai vrut vreodată să stai acasă și Domnul ți-a spus, băi, nu fi, te rog frumos. S-a întâmplat asta vreodată. Ce înseamnă dacă va vrea Domnul? Voi face și cu tare lucru. Fraților, Scriptura asta ne-a fost dată ca să îl înțelegem pe Dumnezeu și să înțelegem ce vrea El de la noi. Biblia nu spune că dacă va vrea Dumnezeu vom face cu tare și cu tare lucru. Asta le-am memorat noi, că așa ne-au învățat probabil unii predicatori. Biblia spune așa, dacă va vrea Domnul voi trăi, punct. Viața mea depinde de Dumnezeu, ce fac eu depinde de mine. Eu hotărăsc ce fac dacă sunt viu, nu Dumnezeu. Nu Dumnezeu, când vii la adunare, dumneata hotără să vii. Când nu vrei să vii, dumneata hotără să nu vii. Dumneata ești responsabil ce faci, nu Dumnezeu. Dumnezeu e responsabil că ți-a dat viață, doar atât. Ești viu pentru că Dumnezeu vrea să trăiești. Dar ce faci în timp ce trăiești? Nu Dumnezeu e responsabil. Nu mai spune dacă va vrea Dumnezeu. Cu alte cuvinte, dacă nu vii diseară la rugăciune, înseamnă că Dumnezeu n-a vrut. Vai. Oameni scumpi, este necesar să ne temem de Domnul și ne vom teme de Domnul când ne vom asuma responsabilitatea pe care o avem. Dumnezeu ne-a dat judecată pe animal, animalul nu se duce la biserică, trebuie să-l iei de, aduceți-vă aminte, de căpăstru și să-l, ca un cal și ca un catâr. Omul are judecată, Dumnezeu l-a creat pe om cu rațiune, cu discernământ
Omul poate să accepte sau să refuze. De aceea avem dreptul să acceptăm sau să refuzăm. Avem liber arbitru. Oamenii care nu sunt acum aici, unii probabil n-au putut, dar alții n-au vrut. A existat o concurență între a veni aici sau a merge în altă parte. Și în partea cealaltă a fost mai dulce. Scopul meu nu e să judec, ci doar să dau exemple care ne ajută pe noi să înțelegem unde se termină și unde începe responsabilitatea noastră. Pentru că în felul acesta vom ști că noi suntem responsabili de deciziile noastre, nu Dumnezeu. Treaba lui Dumnezeu e să ne omoare sau să ne lase în viață. Și până acum, prin harul lui, suntem încă în viață. De aceea întrebarea care urmează este: și acum ce ai de gând să faci cu viața? Am citit o întâmplare, sigur că mă întind și întârzi. Am citit o întâmplare că un misionar american s-a dus undeva într-o țară undeva într-un trib și a stat acolo mult timp. S-a pocăit șeful tribului, s-au pocăit mai mulți din comunitate și el venea cam o dată la un an acasă să mai strângă fonduri, să-și mai vadă familia. Și de data asta l-a luat pe șeful tribului cu el, că ăsta a vrut foarte mult să vadă cum e lumea civilizată. Ăsta acolo, când îi se făcea foame, se urca într-un banan, mânca o banană, dacă putea două, se dădea jos, mai dormea, dacă îi se făcea foame, iar se urca în banană, mai mânca una sau două și cam așa se derula la umbră și sus în banan. Și s-a dus cu americanul. Când a coborât din avion, urmau să ia un autobuz până acasă. Și cu niște genți ori fi luat ceva de acolo, nu știu ce, și când se îndreptau spre stația de autobuz, americanul a văzut un autobuz care era aproape plin și urma să plece. Și probabil că nu veneau prea des, că i-a zis la ăsta: trebuie neapărat să prindem autobuzul ăsta. Ăsta s-a gândit: dar ce înseamnă să prindem autobuz? Ok, a fugit cu americanul fără să înțeleagă nimic, au obosit amândoi și când au ajuns în autobuz cu toate gențile alea după el, americanul bucuros și suflând greu spune: am câștigat 5 minute, bine că l-am prins. Și ăsta se uită la el și zice: și acum ce ai de gând să faci cu alea 5 minute? Ceva de genul ăsta este cu ziua de azi, cu ziua de ieri și cu ziua de mâine. Ce nu este sfințirea instantanee? Sfințirea instantanee nu înseamnă că omul nu mai păcătuiește. Sfințirea instantanee nu înseamnă că omul se maturizează. Sfințirea ca stil de viață îl maturizează pe om, nu faptul că Domnul l-a iertat, aia nu îl maturizează, aia a rezolvat păcatele din trecut, nu pe cele din prezent și din viitor. Mâine eu trebuie să mă înfrânez, nu Domnul. Apoi, nu înlocuiește nevoia de creștere spirituală. Faptul că m-am pocăit nu înseamnă că nu trebuie să cresc spiritual. Eu trebuie să citesc cartea asta, că altfel o să pun întrebări pe internet. Când vine Domnul? Sau cine știe ce întrebări? Cel mai bine ar fi să citim în Biblie, că cine știe cine ne răspunde pe internet. Dar diavolul poate să pună pe câțiva să ne răspundă. Sfințirea instantanee este identitatea noastră în Hristos. Am să citesc 1 Corinteni 6:11. Voi ați fost spălați, ați fost sfințiți, ați fost îndreptățiți în numele lui Hristos și în numele lui Dumnezeu. Aceasta este lucrarea pe care Dumnezeu o face prin noi, în noi. Ce nu este sfințirea ca proces? Păi, sfințirea instantanee, am spus ce este, dar ce nu este sfințirea ca proces? Nu este automată și nu este pasivă. Să nu credeți că în timp ce nu facem nimic, ea se derulează. Nu, să nu credeți asta. E pe manual. Și să nu credeți că e pasivă. Când stăm jos, să știți că porumbul nu se sapă singur. Nu. Dacă stăm jos, iarba va rămâne acolo în porumbul ruienile. Până când ne ridicăm, noi să punem mâna pe sapă. Exact cum poți să iei bani numai dacă te duci la lucru și faci ce trebuie, tot la fel se întâmplă ceva bun în viața unui om dacă are o viziune, are un vis, are un proiect și se trezește mâine, nu că s-a săturat de somn, ci se trezește mâine că are un plan. Și s-a trezit nu că ce să mai fac acum, nu? Ci pur și simplu am un plan, folosesc ziua de mâine. Apoi, este o lucrare exclusiv omenească. Eu trebuie să-mi fac un plan. Nu vreau să mai vorbesc urât,
Eu hotărât să-i dau flori la doamna mea, că altcineva dacă îi dă, imaginați-vă ce complicat e. Eu sunt singura persoană care o pot pupa, eu sunt singura persoană care îi pot duce flori, eu sunt singura persoană care o îmbrățișez. Eu vă întreb, dacă eu nu fac asta, ce se întâmplă cu femeia asta? Că asta a venit după mine crezând că eu sunt serios și o să o pup și o să îmbrățișez și o să-i dau flori. Și eu nu vreau să-i dau, că nu i-a dat nici tata lui mama. Deci femeia asta o să trăiască toată viața și nu o să primească niciodată o floare, că barusanul nu vrea să-i dea. Cu alte cuvinte, fericirea ei este în mâna mea și acum ea e la mâna mea. Iubește-mă și eu îi spun, te iubesc cum vreau eu. Trebuie să ne educăm, trebuie să ne sfințim, trebuie să ne corectăm. Dacă dumneavoastră vreți să mă corectați, o să mă ofensez, o să mă simt jignit și o să te întreb, dar ce, mă vezi nepocăit? Dar când eu, în prezența lui Dumnezeu, pentru că am visul să mă sfințesc, am văzut că se repetă greșeala asta, vă spun o luptă pe care am avut-o. Întotdeauna un pastor trebuie să fie foarte atent la ăsta. Că acum toată lumea folosește text message. Noi n-am mai primit de 2, 3, 5 ani bilete la biserică. Și dimineața când mă trezesc, s-a format automatismul ăsta și mai este și agățat de adicția cu dopamina. Și sunt tentat, când ajung jos acolo unde am eu masa mea, să mă duc direct la telefon, că nu cumva să-mi fi scris cineva că a murit nu știu cine. Și deschid telefonul și mă duc în text message, mă duc în WhatsApp, mă duc în e-mail, mă duc peste tot. Și asta poate să dureze de la 30 de minute până la 3 ore. N-am avut timp să mănânc, poate a rămas încă în pijamale, sigur că nici nu m-am rugat. Și zic, băi, eu pastor, mă, așa se trezește un pastor, mă? Așa și începe un pastor dimineața? De ce am amânat să mă rog? Că sunt morocănos, că încă nu m-am trezit bine și nu mă rog cu energie, nu mă rog și zic, nu mă simt, parcă nu-L onorez pe Dumnezeu să mă rog așa, și mai bine nu mă rog deloc. Și am zis, no, pe genunchi te rogi cum poți. Te rogi cum poți, pentru că nu poți să te rogi mai bine decât poți. Te rogi cum poți și dacă nu te-ai rugat bine, peste o oră te mai rogi sau peste 2 sau peste 3. Dacă eu n-aș face asta, nevasta mea n-ar putea să mă oblige să fac asta. Eu trebuie să hotărăsc să fac asta, pentru că nu vreau să-mi treacă viața în maniera asta. Nu-mi pot permite să trăiesc așa. La vârsta mea nu se cade. Trebuie să schimb asta, eu trebuie să o schimb, e treaba mea. Dumneavoastră degeaba îmi spuneți, că nici nu știți de fapt ce se întâmplă. Dumnezeu mi-a dat viață și pentru că mi-a dat viață, nu ating ăsta până nu rezolv problema mea personală cu Dumnezeu, până când nu aștept un pic să mă concentrez care sunt lucrurile pe care trebuie să le fac și apoi mă uit că o jumătate de oră în plus sau în minus nu se întâmplă nimeni. Dacă cineva a murit, nu-l înviez eu, iar dacă cineva are o problemă, că îl sun cu o jumătate de oră mai târziu, nu se întâmplă nimic. Și eu am suflet, și eu am o viață de care trebuie să am grijă, și eu am o disciplină spirituală, și eu am o nevastă și niște copii, nu numai membrii de la biserica pe care o păstoresc. Oamenii lui Dumnezeu, eu sunt responsabil de ce fac cu viața mea, deciziile mele, prioritățile mele, principiile mele, relațiile mele, metodele pe care le folosesc să gestionez timpul și lucrurile din viață. Mi-a trecut timpul. N-am spus nimic despre transformare. Fără să explic, spun ideile. Creștere spirituală, când auziți termenul de creștere spirituală, înseamnă dezvoltare continuă, adică în mod continuu. Maturizare înseamnă altceva. Creștere spirituală înseamnă o dezvoltare continuă, nu întrerupe. E 12 cu 24 ca la CFR-ul. Impegatul trebuie să fie acolo, că îl cheamă Ion Marin, e ăla cu șapca. Trebuie să fie impegat acolo, asta e continuu. Asta înseamnă creștere spirituală. Trebuie să creștem spiritual. Trebuie să nu întrerupem treaba asta, că diavolul se odihnește când o întrerupem. Trebuie să fim consecvenți. Al doilea termen care definește asta,
Maturizare spirituală. Maturizare înseamnă stabilitate și discernământ. Gândește tot timpul ce faci și consultă-te și cu cineva față de care ai admirație și respect pentru lucrurile spirituale. Întreabă și pe altcineva, că e un alt punct de vedere. Nu trebuie neapărat să-l accepți, trebuie numai să te consulți și să te verifici. Transformare spirituală înseamnă schimbare interioară, nu exterioară. Pe noi ne interesează să ne schimbăm în exterior, că oamenii atât pot să vadă. Și primul nostru scop e să creăm impresie. Nu. Ar fi bine să ne concentrăm asupra interiorului, nu asupra exteriorului. Când inima mea este schimbată, nici nu trebuie să-mi bat capul de exterior, că inima mea va hotărî ce se întâmplă în exterior. Conștiința mea va hotărî. Când mă uit în oglindă cu o inimă înțeleaptă și cu o conștiință trează, eu văd că nu mi se cade îmbrăcămintea pe care o am. Numai dacă nu cumva, nu vreau să arăt fraților și surorilor alte lucruri. Poate am ceva de vândut, de oferit și pun pe tarabă să se vadă. Dacă nu ai nimic de oferit, de ce faci reclamă? Cine face reclamă înseamnă că are ceva de dat. Nu trebuie să vină păstorul să-mi spună mie, bă, da, nu te supăra, tu nu te uiți și tu cum arăți. E treaba mea. Trebuie să am discernământ să gestionez o viață. Cum mai gestionez eu casa, copiii? Ce șansă mai au copiii mei să-i aduce unul care măcar nu e stare nici de hainele lui să și le pună la potrivit cu statutul de pocăit, cu vârsta, cu genul și așa mai departe. Vai, vai, vai! Ultima idee pe care o spun. Sunt în Biblie câteva exemple de oameni care s-au transformat și Petru, dintr-un impulsiv, a devenit unul dintre cei mai mari păstori ai generației lui. L-a transformat Dumnezeu și el s-a sfințit. Pavel, de la prigonitor, aproape criminal, a devenit cel mai mare misionar și cel mai prolific scriitor. N-a reușit nimeni să-l schimbe, dar Dumnezeu l-a schimbat. Iar Timotei, de la un tânăr bolnăvicios și timid, a ajuns să fie pus de Pavel, așezat ca prezbiter, ca păstor, în cea mai mare metropolă sau una dintre cele mai mari metropole ale timpului, în biserica de acolo ca păstor principal, Efes. Oamenii aceștia au fost transformați. Băieți și fete, tinerilor, nu acceptați ca diavolul să vă dea un complex de inferioritate pentru că nu sunteți tupeiști ca alții, pentru că sunteți mai timizi, mai liniștiți. Poate, fetelor, nu sunteți extrem de frumoase ca una, două din oraș. Poate ai 1 kilogram în plus, poate ai un nas nu știu cum, poate ai o privire nu știu cum. Nu trebuie să intri în depresie pentru asta. Pentru orice borcan din lumea asta există un capac. Pentru orice fată din lumea asta există un băiat. Un băiat matur nu se va uita doar după o fată frumoasă, că frumusețea ei nu e. Se va uita după o fată cu care să facă o casă, să iasă din necazuri, să facă copii și să-i crească și să îmbătrânească amândoi credincioși. Ascultă-mă, bazează-te pe transformarea pe care o face Dumnezeu, dar tu ești aliatul lui Dumnezeu, nu adversarul lui Dumnezeu. Dacă Duhul Sfânt îți spune că așa cum te îmbraci nu-i bine, ascultă, termină cu moda dacă vii la biserică. Iar dacă îți trebuie modă, ăsta nu e un loc potrivit. Trebuie să arăți altceva aici, nu lucrurile astea. Dacă vrei să te sfințești, crede-mă că drumul pe care mergi nu duce spre sfințenie. Cultivă modestia. Apropie-te de Domnul cu post și cu rugăciune. Nu lăsa pe alții să-ți bată obrazul că te îmbraci ca la plajă sau te comporți ca la club. Fii un om cu bun simț, cultivă dacă nu ai. Începe și citește, găsește-ți un mentor, ascultă-mă. Moise a avut pe mentor pe Dumnezeu, dar Iosua l-a avut mentor pe Moise. Ilie l-a avut mentor pe Dumnezeu, dar Elisei l-a avut mentor pe Ilie. Pavel l-a avut mentor pe Dumnezeu, dar Timotei l-a avut mentor pe Pavel. Nu mai întrebați unde există mentorare în Biblie, între cele două coperți. Copiii noștri ascund de familie secretele lor, dar dacă au un mentor în care are încredere, un bărbat mai mare ca vârstă,
Un bărbat care știe să se apropie de el și că e ușor să zici, bă, nu ți-e rușine? Păi nu mai spune niciodată nimic, că de-aia nu mai spune părinților, că tot timpul sunt restrictivi și reproșatori. Caută pe cineva care să te ajute. Apropie-te de cineva la care trebuie să ai acces când ai nevoie de cineva. Asta nu înseamnă că ți ocolești părinții, să nu-i ocolești niciodată. Ei sunt primii oameni cu care trebuie să te consulți. Dar s-ar putea să n-ai tată, cum n-am avut eu. Sau s-ar putea să ai o mamă care nu-i credincioasă, cum am avut eu. Și atunci trebuie să te adaptezi la situația în care te afli. Trebuie neapărat să te bazezi pe Dumnezeu. Dumnezeu vrea să scoată din tine un bărbat sfânt, un bărbat integru, un om cu valori puternice, un om care are o viață sfântă și care e admirat de comunitate pentru că vede în el chipul lui Dumnezeu. Nu fi un flecar și un mediocru și vrei să predici și să cânți. Iartă-mă că îți spun asta, nu spun asta că mă dau mare și că fac pe deșteptul. Vreau să-ți vorbesc direct ca să înțelegi ceva. Este esențială sfințenia, de aici pleacă totul. Sfințește-ți viața, lasă-L pe Duhul Sfânt să te transforme. N-are importanță că ești coleric, sanguinic, flegmatic sau melanconic, Duhul Sfânt are act de cojocul tău. Cu siguranță fiecare dintre noi în seara asta, dacă ar veni Domnul la noi, ar avea multe de reproșat, comitere sau omitere. Dar în seara aceasta suntem aici cu Domnul și sunt cei mai mulți dintre păstorii din organizație aici și ar fi un timp potrivit să vă întreb: nu credeți că în aceste 2 zile foarte intense, unde aproape că nu avem timp să dormim și să mâncăm, totul se concentrează aici, e foarte intens ce se întâmplă aici, ar fi timpul potrivit să mă opresc și să întreb: Luigi, au trecut câțiva ani și cu unele lucruri ai lăsat-o mai moale, ai devenit mai tolerant, mai permisiv cu tine, cu disciplina spirituală? Nu crezi că ar fi bine în atmosfera asta intensă și susținută să-ți propui: Doamne, aș vrea să am un nou început, să mă resetez ca pe telefon când îl închizi la setările din fabrică, asta înseamnă resetare, revii la setările din fabrică, să mă resetez și să o iau de la început astăzi, să mă reangajez în fața lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, să spun în rugăciunea mea personală: Doamne, aș vrea să te rog frumos să mă ierți și să-mi permiți să mă reangajez în fața ta de la un alt nivel de responsabilitate. Am trecut prin multe și am mai învățat câte ceva. Doamne, te rog, îngăduie-mi să o iau încă o dată de la început. Voi pleca cu altă energie, cu altă dinamică, cu alt curaj, cu altă pasiune și entuziasm. Te-ai gândit la perspectiva aceasta? Crede-mă că dacă vrei să se întâmple ceva în viața ta spirituală, trebuie să schimbi ceva pentru viața ta spirituală. Pentru că dacă s-a așternut rutina, monotonia, nu se va întâmpla nimic. O schimbare nu se face dacă nu schimbi ceva. În seara aceasta trebuie să schimbi ceva, adică să-ți permiți un nou început, o nouă reangajare, o nouă obligație în fața lui Dumnezeu și o nouă promisiune. Mă gândesc că sâmbătă seara fiind, și mă gândesc că timpul de închinare plăcut pe care l-am avut cu tinerii aici, mă gândesc că mărturiile emoționante ale acestor bărbați care au îmbătrânit în timp ce se ocupau de Biserica lui Dumnezeu sau se apropie de bătrânețe, în atmosfera asta ar fi un timp potrivit să ieșim aici în față, fără să spui nimic, decât numai dacă vrei, și pur și simplu să lași pastorii să se roage pentru tine. Iar în inima ta să spui: Doamne, asta e seara mea. Am pierdut multe seri, le-am folosit greșit, Tu le știi și mi-e rușine, iartă-mă. Dar asta e seara mea, vreau să fac ceva ce contează nu pentru hainele mele, nu pentru reputația mea, vreau să fac ceva ce contează pentru sufletul meu și pentru relația mea cu Tine. Te rog, Doamne, dă-mi șansa unui nou început. Vreau să o iau din nou de la început cu o altă energie și cu un alt curaj. Fete, băieți, frați și surori, n-am să insist. Și așa, am pus pe oamenii ăștia la presiune pentru că am întins-o cam mult în seara asta cu predica mea, am cer iertare, dar vreau neapărat să ne luăm timpul ăsta pentru că nu vă folosește la nimic să ascultați lucruri pe care nu le practicați. Vă rog, trebuie neapărat să practicăm ce am auzit. Venim în fața Domnului
și din nou ne reangajăm în viața noastră spirituală. Doamne, vreau să postez cu o zi pe săptămână. Și pune telefonul să-ți aducă aminte. Știi că poate de 200 de ori să-ți aducă aminte într-o zi. Doamne, vreau să citesc un capitol din Biblie. În 3 ani vei citi Biblia. Doamne, vreau o dată pe lună să vizitez pe cineva care trece printr-un necaz și ține un jurnal ca să știi luna asta dacă ai fost sau nu. Dacă ești căsătorit, Doamne, vreau să fac mai vizibilă dragostea mea pentru soția mea sau vreau să fac mai vizibilă respectul meu, validarea mea pentru soțul meu. Și vă pot da exemple care poate că nu sunt necesare, că timpul trece și tot vorbesc că trece și eu îl iau în continuare. Oameni dragi, aș vrea să invit pe oamenii ăștia să vină să cânte și am să vă rog să veniți aici în față. Vrem să ne rugăm pentru dumneavoastră. Nu trebuie să veniți dacă nu vreți să veniți. Dar cei mai mulți dintre noi au nevoie de un moment de emoție, de un nou început, de un nou reangajament, de un moment în care lăsăm totul aici și plecăm fără acest tot. Plecăm din nou liberi, curați, pentru o nouă șansă. Așa că permiteți-mi să vă invit să ne ridicăm și fără prea multă insistență am să vă chem să veniți aici. Dacă veniți, nu e de rușine. Asta demonstrează demnitate, asta demonstrează curaj, asta demonstrează un vis pe care ți-l iei înapoi dacă l-ai pierdut. Asta înseamnă interes pentru veșnicia ta și pentru ceea ce faci tu înaintea lui Dumnezeu. Nu vreau să devin persuasiv, să ieși de mila mea, dar vreau să îți explic faptul că trebuie să vii înaintea Domnului, pentru că asta îți va ajuta viața spirituală, dând o altă dinamică spiritualității tale. Frați și surori, dragi tineri și nu numai, vă așteptăm să veniți aici în față, în timpul la cele 2-3 strofe, o cântare care se vor cânta. Dumnezeu să vă binecuvinteze!